Pentru primul interviu din seria Pedagogia Sufletului, ne aflăm în atelierul pictorului Elena Cosmina Georgescu pentru o discuție despre artă, spirit și simțire. În primul rând, mulțumim pentru că ne-ați primit în casa atelier, aici unde se produce alchimia. Sunteți pictor expresionist abstract. Putem discuta puțin despre subiectele tratate în picturile, tablourile, lucrările dumneavoastră? Bine ați venit! Mă bucur să ne întâlnim. În ceea ce privește ceea ce fac, cred că este o relație, o întâlnire, dincolo de terminologie, de ceea ce se spune. Întâi este sentimentul, iar apoi sentimentul el cumva se rostogolește și se numește într-un fel, este pus într-un concept, într-o idee. Dar ca să răspund totuși întrebării, cum să spun, într-un mod vizibil, da? Înseamnă așa, că am o trăire, o las să se așeze în mine. Este acest sentiment nedefinit încă, da? Partea de abstract, să-i spunem, după care vine expresia, și anume se ridică atât de mult sentimentul care s-a depus în mine, încât este un necesar să-l pun pe pânză, să-l expulzez, aș putea să spun. Da. Deci pictați cu sufletul. Minte, trup, suflet. Să fii una cu ceea ce faci. Pentru că la un moment dat îți dai seama că ceea ce faci te educă, te modelează felul cum mergi, felul cum vorbești, felul cum relaționezi. Adică la un moment dat și tu începi să te vezi tu, în sfârșit te vezi. Sau chiar aș putea spune că este un mod de a-ți aduce aminte de tine. Da. Dar să faci ceea ce te cheamă și având o plasă de siguranță, avându-L pe Dumnezeu. Altfel nu se poate. Fără Dumnezeu nu se poate. Asta înseamnă că Dumnezeu poate fi Este Creatorul. subiectul principal tratat în arta dumneavoastră. Da, nu se poate altfel. Și nu că îl tratez eu pe Dumnezeu, ci cred că El mă tratează în sensul în care mă pune să fac ceea ce fac. Pentru că altfel nu aș avea cum. Elena, credeți că arta își alege artistul să-i dea viață sau artistul alege arta ca formă personală de expresie și exprimare? Aici totul este un mister, este o taină. Tot la Dumnezeu ajungem, nu avem cum. Dacă ieșim din Dumnezeu, suntem într-o nesiguranță. Mai cred că nu este exclusiv după om. Adică pot să spun despre mine. Faptul că pictez pentru că pictez, nu pentru că vreau să arăt sau să demonstrez în sensul de demonstrație. Nu. Este un a fi, este. Și ca să răspund puțin mai, cum să spun, mai clar întrebării, aș vrea chiar să o repetați, pentru că am senzația că în întrebare este chiar răspunsul. Am nevoie să mai fie repetată întrebarea, vă rog. Credeți că arta își alege artistul să-i dea viață,
Iar în această parte din întrebare mă refer la faptul că sunt anumite lucruri care necesită să iasă la suprafață și că sunt anumiți oameni aleși să le arate. Aceasta este prima parte a întrebării. Iar a Bun. doua parte a întrebării... Ne putem să ne Sigur. oprim puțin aici, pentru că da, este o întrebare complexă. Foarte bune întrebările. Bune ca bunătate, ca putere. Înalte ca trăire. Cred așa. Vii pe pământ, te naști, dar o spun anume din ce am trăit. Nu aș putea să generalizez. Sunt în trupul în care sunt în povestea mea, ca să spun, da? M-am născut, prima oară când am pictat a fost pe la 7 ani, apoi s-a lăsat o pauză. Practic a fost, le numesc, aș putea să spun că au fost 3 trepte. O treaptă la 7 ani am pășit, dar n-am știut exact cum. Ești copil, nu știi. Apoi s-a lăsat o pauză. Nu am fost sub mentoratul cuiva, nu am fost la concursuri de pictură. A mai trecut timpul. Apoi prin școala gimnazială făceam orele normale în care aveam orele de pictură. Și acolo se întrezărea ceva, dar la fel, cred că am fost foarte bine ascunsă la vedere. Ca nu care cumva nici eu să nu mă dau peste cap sau să nu mă sperie pictura în sine, să nu mă infatuez, să nu existe o mândrie sau ceva gratuit în acest sens. Iar apoi am fost adus a 3-a treaptă, da, pot spune, la liceu. La liceul, secția de pictură, a liceului Seminarul Teologic Neagoe Vodă Basarab din Curtea de Argeș, secția Patrimoniu Cultural, în care am fost în prima generație în care a existat și clasă de fete. Pentru că fiind seminari erau numai băieți. Dar am fost în prima generație. Și acolo făceam cât simțeam. Cred că atât pot spune, să-ți asculți inima. Fără o forțare, cred că acesta este răspunsul în esență, să-ți asculți inima. Să ai inima pusă bine, ca o perlă, așa, în scoică, și să lucrezi ușor, ușor. Nu cred într-o explozie, nu cred în lucruri venite într-un mod grăbit, cred în construcție. Mi-a luat peste 10 ani ca să-mi spun că sunt pictor. Este o relație, este o dinamică. Dar aici, repet, este un mister al lui Dumnezeu. Pentru că și eu m-am descoperit, văzând ce se întâmplă cu mine, fiind și eu în poveste. Adică, da, este un mister, este misterul lui Dumnezeu ce se întâmplă cu viața unui pictor. Nu există o rețetă. Putem concluziona că există multe subiecte de arătat lumii și că sunt anumiți oameni aleși prin simțirea și prin trăirile lor să le expună. Da, care răspund apelului. Adică Dumnezeu te sună, da? Și tu spui, da, sunt aici sunt. Tu doar răspunzi. Cred că doar răspunzi, dar și pictura în sine. Cred că este un răspuns. Pictorii dau răspunsuri prin imagini.
Adică, să spunem că tratezi tema nașterii sau a morții, sunt cele mai puternice teme, da? Și toți trecem prin asta, ne naștem, murim. Însă, mă refer ca parte exclusiv omenească. Există în istoria lumii fețe puternice și puternic înalte care nu au murit. Dar am merge în alt subiect. Ca să ne păstrăm aici, ce vreau eu să spun este că, da, pictorii dau un răspuns. Un răspuns întrebărilor esențiale ale vieții. Pentru că altfel nu se poate. Asta înseamnă că poate un pictor să picteze, să creeze, fără să fi trăit sau fără să fi văzut lucrurile pe care le așează pe pânze? Nu. Ca pictor veritabil, nu. Acesta este răspunsul meu. Nu am cum să mă uit la mine. Nu aș fi avut cum să pictez cele 3 colecții, Poemul morții, Îngerii în oraș și Dumnezeu creația, început în anul 2020, dacă nu eram în contact cu aceste trăiri. Nu ai cum altfel. Nu. Păi nu ai emisie, nu emiți, nu transmiți. Nu se cuplează tabloul la om, la privitor. Este ca în viață. Dacă tu minți cu cine ești, te minți întâi pe tine, este automat, vine de la sine înțeles că tu minți și în jurul tău. Așa este și cu a picta sincer. Dar o sinceritate înaltă. Nu a ne face că pictăm și spunem așa a fost viziunea artistului și am vrut să fim sinceri. Nu, că unii oameni sunt sinceri și în a face rău. Dar ei spun că da, am fost sincer. Nu, ai fost rău. Deci calea este să fii conectat la sinele și la sufletul tău. Da, pentru că este... Noi dacă n-am avea duh în corp, în trup, păi nu... Da, nu ne-am manifestat. Nu... Da, trebuie să ai această scânteie divină în tine. Și te poți opera, dar ține și de alegerea ta. De aceea spun, este totuși o întâlnire între tine și Dumnezeu. Unii oameni se întâlnesc cu Dumnezeu pe pânză, alții se întâlnesc când fac o construcție, o casă, ei sunt de acolo. Sau când educă, sau când sunt profesori, da. Dar nu există o fractură în ei. Ei sunt, atât. Și îi vezi după gesturi, pur și simplu. Îi vezi în mersul lor, în exprimarea lor, au ceva. Da, este de la Dumnezeu pus în ei, dar este un mister ca nici tu să nu crezi că ce este de la tine. Nu. Și este minunat că este așa, pentru că ce ți-a pus Dumnezeu nu poate să spună altcineva, dar nici nu poate să îți ia altcineva. Pentru că este exclusiv de sus. Și ce este de sus este infinit. Nu are termen de garanție. Da, unde e dar este har. Deci nu există termenul de valabilitate de ăsta de expirare. Poți să expiri în timp dacă tu te abați de la misiunea ta, de la calea ta, de la ce a pus Dumnezeu, în acest sens mă refer. De ce spun? Deci Dumnezeu este atât de fin încât te lasă să alegi. Adică eu nu am fost forțată să pictez, să am lucrările, să abordez lucrările într-o anumită manieră. Nu. Însă am fost condusă
încet, încet, ușor, ușor, am fost lăsată și să-mi fac alegerile mele, cât să văd că, de fapt, tot către pictură sunt poziționată încet, încet. Mai este a doua parte a întrebării. A doua parte a întrebării, la care cumva ați răspuns, era dacă artistul alege arta ca formă personală de exprimare. Nu. Este o întâlnire deci se întâlnește cu Dumnezeu pe pânză. Da, am răspuns, dar nu mi-am dat seama. A fost acest firesc, da. Acest firesc, ca un om conectat la sine și la suflet. Spuneți că ați avut șansa să vă conectați cu calea sau cu menirea dumneavoastră încă de la 7 ani. Da. Cum ați reușit să vă mențineți doar pe drumul acesta, fără a mai încerca altceva sau fără a vă abate? Nu m-am menținut. Am fost menținută. Am fost menținută. Da. Nu, dacă era după mine exclusiv, cu mintea mea, cu alegerile mele din mintea mea, aveam cu tot o altă viață. O viață foarte văzută, bine, în sensul de structurată, sigură și atât. Fără foarte multe frământări și întrebări pe care să le decodific pe pânză. Dar pentru că sunteți un pictor veritabil, aceste frământări vin inevitabil. Fără ele nu este frământarea creatoare. Altfel nu ai cum. Pentru că nu ai căutarea, nu ai... Deci nu cred în această lejeritate a pictorului. Cred în tensiunea lui, în acest freamăt. El e în ceva. Vorbește acum cu cineva, dar el a rămas cu gândul înalt, vreau să cred, către o căutare înaltă și așteaptă sau vrea, are această sinceritate de a o pune pe pânză. Deci nu este că nu m-am abătut eu, am fost ajutată să nu mă abat. Da. Dintre tot ce vă inspiră de jur împrejur și tot ce așterneți pe pânze, aveți vreun subiect preferat? Da. Dar prefer să să dau acest răspuns tot pe pânze, nu în cuvinte. Am înțeles. Pânzele vorbesc mai bine uneori. Da, cum de altfel mult mai bine vorbesc gesturile, o privire. Cuvintele uneori, cuvintele oricum sunt o unealtă, însă sunt priviri care pot spune tot. Este minunat că vă puteți exprima în felul acesta. Dintre cele 3 colecții pe care le-ați amintit, începute în 2020, sunt deschise și încă lucrați la ele? Da. Păi creația nu se termină de luni până vineri. Da. Și da, sunt teme puternice.
Și atunci nu aveam cum, cred că mi-ar fi fost și rușine, mi-ar fi fost jenă. Să încep în 2020 cele 3 colecții și să le termin undeva în 2021 sau în 2 luni. Era, nu ai cum. Când pictezi despre îngeri, despre Dumnezeu, despre această trecere dincolo, da? Despre oamenii care au trecut dincolo, despre sufletele lor, mă iertați, dar nu este cu program. Da, nu este cu program. Lucrăm cu eternitatea. Dar, bine, de fapt cu Dumnezeu și Dumnezeu lucrează cu tine, repet, deci cred că eu doar ce a ținut de mine a fost să spun da. Așa, da. Eu am acceptat, am zis da. Da, aici, da, la acest subiect, adică am fost bine. Deși nu ai vreo idee. Adică să nu se creadă că atunci când, nu știu, și când pui titlul unei lucrări, tu deja știi. Nu. Dacă începi să știi tu și să te crezi tot știutor, de fapt nu mai știi nimic și poți să cazi într-un sentiment de falsă măreție, că ești bun. Nu ești bun. Începi să aluneci, începi să fii mândru. Așa că taci. Tu spune acolo da și după apoi taci. Oricum, în pictură există foarte multe tăceri. Tu ai de emis în imagine. Ai acest dialog vizual către alte suflete care privesc. Și dacă un om a plecat mai bun sau mai liniștit că a văzut un tablou, cred deja că pictorul a făcut ce a ținut de el. Deci smerenia este un atu important. Da, necesar, vital. Da. Este conexiunea cu pământul. Da, este... Să fii, cum să spun... Deci nu se poate altfel. Nu se poate pentru că la un moment dat, dacă începi să pictezi pentru mândria numelui, pentru mândria semnăturii pusă pe pânză, pentru a-ți mângâia un orgoliu, la un moment dat, asta vine în viața ta. Pentru că tu mergi, tu acolo mergi, tu acolo te direcționezi. Și către tine vine exact acea informație. Pe principiul ce dai, aia primești. Și atunci, da, vedem, da, sunt pictori, cum să spun, care se pierd. Pentru că începutul a fost direcționat către a pierde chiar pe alți oameni. Adică aș vrea să specific foarte clar faptul că tu ca om care pictează ai responsabilitatea picturilor. O pictură bună te poate înălța, îți poate ridica întrebări, dar întrebări înalte. Chiar și dacă pictezi despre rai și iad, să spunem, dar pictează în așa fel încât să nu mă lași cu senzația că ai pictat raiul și iadul ca să mă lași în iad. Că tu îmi dai un răspuns acolo, dar nu mă lași acolo. Deci sunt și tablouri tulburătoare. Există. Trebuie să recunoaștem. Eu, de exemplu, nu aș pune în dormitorul meu un
tablou ce are cranii pictate sau nu. Apoi mă doare capul și nu știu de ce. Da, este un simbol îndoielnic. Și atunci, uite, pictăm despre rai și iad, dar nu te lasă în iad. Că nici eu nu vreau să rămân acolo. Deci de aceea spun, da, vine din tine ceea ce faci. Nu ai cum să minți. Fie că este bun, fie că este mai puțin bun. Putem noi oare atunci să vedem sufletul unui artist doar uitându-ne la arta sa? Da, absolut. Total. Și cred în artiștii a căror lucrări arată mult mai bine decât ei. Chiar cred că este un pericol să arăți tu mai bine, deci să fii tu mai frumos decât lucrările. Pe atunci poți să te faci model. Pentru că, da, există această zonă de frumusețe văzută. Și atunci o încadrezi în zona de faci reclame, mergi pe podium, prezinți moda. Dar nu te faci că pictezi. Întotdeauna este vorba despre alegeri. Da, da. Păi este libera voie, este voia ce ne-a fost dată de la Dumnezeu, de la Creator, da, ne-a fost dat acest dar. Darul voii. Da, ai voie să alegi. Că te îndrumă fără ca tu să-ți dai seama. Bine. Dar poți alege. Credeți atunci că noi am venit oarecum cu un destin predefinit, însă cumva prin încăpățânarea noastră ne putem abate de la el? Nu te poți abate. Pe am încercat eu. Spun despre mine. Am încercat să fac altceva, să mă pun cumva, într-un fel, aparent mai sigur sau mai eficient social, eu știu, mai... Nu. Pentru că la un moment dat, deci Dumnezeu îți dă atât bine încât tu nu poți să-L mai refuzi. Adică nu poți să-L refuzi pe Dumnezeu să spun, Doamne, parcă nu aș putea să mai pictez pentru că nu am mâncat astăzi din ce fac sau nu m-am îmbrăcat. Nu. Este... Deci Dumnezeu când ți-a dat darul, ți-a dat, gata. S-a ocupat și de celelalte. Noi suntem copiii lui, exact ca un părinte, nu? Un părinte gândește totuși în perspectivă, da? Atunci când un copil vine pe lume. Este acest firesc, da? Te gândești la hăinuțele lui, la mâncarea lui, la cum să îl iubești. Și asta face Dumnezeu. Deci nu ai cum să te sustragi de la destinul tău, pentru că începi să-ți dai tu seama că este atât de bine încât tu nu poți să mai refuzi. Poți să-l refuzi, dar tu când vezi că este atât de bine, da, poți să spui nu. Poți să spui nu. Însă, vedeți, eu aici nu pot să vă răspund că... Adică Dumnezeu știe. Nu pot să vă răspund anume eu, că nu este de la mine. Este așa un mister. Se întâmplă fără să știi, te conduce ușor, ușor, adică așa m-am simțit.
că am fost condusă către ce este acum, am fost adusă din aproape în aproape. Cu răbdare. Tocmai ca să-mi cultive și în mine răbdarea. Răbdarea pictorului. Știți că de fel pictorii sunt răbdători. Adică, mă rog, există așa o imagine despre ei ca și cum că dau ușor cu pensula sau... Da, nu este chiar o poveste. Există o răbdare care se pune într-un om ca să emane în jurul său răbdarea. De unde putem noi ști că atunci când trece pe stradă, pe lângă cineva, ne simțim mai bine și nu știm de ce? Dacă poate acel om este răbdător și el, așa cum ne-am intersectat, am trecut ca vântul unul pe lângă celălalt, ne-a dat puțin din răbdarea lui. Cred că asta face și un pictor. Pune ce este depus în lucrarea sa și, repet, dacă un om intră în tablou și iese puțin mai bun, mai liniștit, este bine. Vedeți emoția. Dacă nu este emoția, dar și eu am emoții. Bun. Sunteți un artist curtat, aș putea spune, sau căutat de galerii de artă din Europa și Statele Unite. Cu toate acestea, sunteți un om al locului natal. Bun. Așa. Cât de bine vă simțiți în a picta locurile natale, lucruri din tradiția românească, din obiceiurile și ritualurile noastre ca popor. Să răspund primei părți a întrebării. Faptul că sunt curtată prin ceea ce fac. Păi este tot un dar de la Dumnezeu. Da? Aici tot așa. Nu pot să... Ce pot să spun? Sunt binecuvântată. Da. Și spun binecuvântare, dar această binecuvântare cuprinde așa. Bucurie, sunt oameni binecuvântări în viața mea. Adică eu nu știu ce să mai spun sau ce să cer sau nu știu ce să spun. Da, cred că am răspuns acestei întrebări. A doua parte a întrebării, pentru a doua parte a întrebării, răspunsul meu este următorul. Locul natal este în inima mea. Deci pot picta, că de aici operez, din inimă. Însă, da, este emanația locului, să mă nasc exact lângă Mănăstirea Curtea de Argeș, se simte. Da, atât pot să spun că da, se simte. Dar de pictat, pictez din inima mea, din atelierul inimii mele. Și atunci, această parte văzută nu este ceva ca și cum nu se poate fără. Nu. Dar
dacă așa m-a născut Dumnezeu, a zis, uite, te naști aici. Sau eu știu cum a Tot zis. ansamblul de circumstanțe a fost Exact, favorabil exact, da. parcursului Da, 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 da. profesional pe care îl aveți. Da, exact. Da, așa este, pentru că mă văd. După ce pictez, există acel flux, sigur, merg la plimbare. Merg prin curtea Mănăstirii, curtea de Argeș. Da, este odihnă. Mă odihnește. Sigur că da. Am un trup, sunt în carne, în oase, da, trebuie să ies, să mănânc, să mă plimb, să... Sigur că da, este o binecuvântare să te naști. Nu toți se nasc. Iar de pictat, inima. Știe Dumnezeu mai bine ce să facă cu mine. Adică nu îndrăznesc și nu, cum să spun, nici glumă să nu fie în a vorbi în ce aș crede eu că de fapt crede Dumnezeu despre mine. Nu m-am autocreat. Sunt creată, născută, la fel ca dumneavoastră. Da? Ca cei ce ne privesc, sigur că da. Deci nu pot să vorbesc în numele lui Dumnezeu și nici nu-mi permit. Pentru că sunt o parte atât de micuță Sunt mică. Ca parte din această mare, din această creație, din această imensitate. Deci ne bucurăm așadar că v-ați născut la Curtea de Argeș. Da, și eu mă bucur. Și că aici ați prins aripile pentru și nici nu știam și a bucura. Da, nu știam că am, este un compliment pe care îl primesc. Da, deci mă simt iubită, mă simt binecuvântată. Și da, Dumnezeu vorbește prin oameni. Pentru că suntem părți din El. Suntem părțile Lui. Uniți părțile. Minunat! Mă bucur foarte mult pentru găzduire. Vă mulțumesc pentru aceste gânduri, aceste cuvinte și această împărtășire cu lumea care vă va vedea și vă va asculta. Și este o onoare că am putut să stau de vorbă cu un pictor român adevărat. Vă mulțumesc. În încheiere, dacă doriți să transmiteți ceva privitorilor. Fiți liniște. În liniște se întâmplă misterul. Da. Vă mulțumim. Asemenea.